Imaginează-ți o pisică în natură. Nu bea apă dintr-un bol frumos de ceramică, nici nu ronțăie granule crocante. Ea vânează. Și fiecare pradă pe care o mănâncă, fie că este un șoricel, o pasăre, o insectă, conține 70-80% apă. Așa a programat-o natura să-și ia apă din mâncare. Pisica nu simte setea ca un câine sau așa cum o simțim noi. Pentru ea, hidratarea se întâmplă automat prin hrană. Dar ce se întâmplă când o pisică domestică mănâncă doar boabe? Hrana uscată conține un procent de doar 7-10% apă. Asta produce un șoc pentru rinichii ei. Zilnic, corpul pisicii încearcă să compenseze lipsa apei. Rinichii vor munci mai mult, urina devine concentrată, iar în timp apar, desigur, probleme ale rinichilor, cristale sau pietre urinare, deshidratare cronică tăcută. Și mulți vor spune, dar are bolul mereu plin de apă. Ce spun este adevărat, dar nu este suficient. Pisica bea de 2-3 ori mai puțină apă decât ar trebui, pentru că nu simte nevoia. Ca să o protejezi, adaugă hrană umedă, gătită sau hrană crudă în dieta ei. Oferă-i zilnic măcar o masă bogată în umiditate sau folosește supă de oase nesărată. Hidratarea nu este un moft, pentru o pisică este o diferență uriașă dintre o viață scurtă și bolnavă și una lungă, activă și sănătoasă.